Iotel, mă, Iotel. Ia uite aici, Ravagerul. V-am promis că o să vă arăt ce s-a băgat nou în versiunea 1.16. Eu cream îndată să spun că itemele și armura nu o să vi le arăt acum. O să vi le arăt în altă versiune, o să vă arăt doar soldații, că asta mi-a fost odată, dar hai să vi le arăt. Cum vedeți, pare un pic mai slab față de celălalt din alte versiuni. În alte versiuni mi se pare că 1.15 n-are așa ceva, deci nu e chiar, oh my god. Please. Sabii de nether, ai 8, ai tac damage, deci ce-mi dai seama? Ok, nether și de asta. Armura pe care vedeți vine de nether toată, deci nu e și sabia, sunt mai multe lucruri, nu o să vi le arăt acum, tocmai în episodul ăsta o să vă arăt doar ce s-a băgat nou, după cum pe ăsta știați, Ravagerul îl știați, deci nu e, parcă ăsta și pe ăsta cred că îl știți, îl găsiți oriunde, deci nu e chiar super wow, și nu e pe creative, să vă arăt cam tot ce s-a băgat, să nu mai luptăm cu ei, că trece foarte mult timp. Asta ce era, mă, că pe ăsta e testoasă sau ce e? Nu, și pe ăsta cred că îl știți, și în versiunea 1.15, deci nu e chiar. Wow, o să încercăm tot ce mi se pare mie că s-a băgat acum, deci. Asta e zombie, ok. Ăsta îl știm, Spawn Villager, nu e nimic la el. Poate nu știi voi pe Evoker, ok, vindecătorul l-avem cu alea. Ăsta nu e, cine știe, nici ăsta nu l-am mai văzut. Nici asta nu l-am mai văzut. Ia, hai să vedem. Ok, un zombie. Ok. Asta este circulam, ok, aici. Încă unul, de ce? Oh. Aici avem un Evoker, cum să spun, dar nu știu de ce să bate zombie cu el. Este un Evoker. Asta nu mai plece. Asta e unul cu săpure, ok, nu e... Uitați. Legendarul. Uitați aici, legendar. Mamă, ăsta e regele. Wow. Sunt mai mulți de ăștia, mă? Wow. Uite și porcușorul ăla. O, să bat. N-am mă, bătăți-vă. Am făcut o arenă mai mică. Ia uitați aici. Trebuie să bat, să continue bătaia. Se transformă, după cum vedeți. Dacă... Opa, îți dă un... De ce se transformă? Nu înțeleg nici eu. Ok. Acum înțeleg, mi-a dat o funie și bani, ok. Hai să ne ducem pe celălalt planet, să lăsăm aici deoparte locurile. Am lucrat astea pe aici, dar na, hai dincolo. Vrei și voi să vă jucam Minecraft multiplayer? Nu uitați mă contactați pe Instagram, deci cred că știți tot Instagramul, deci nu mai e rost să mai vă explicare. Sau o să vă las un link în descriere, citiți-l ăla. De asta vă arăt că v-am promis că vă arăt versiunea 1.16. Dar Basane, ieși. Băi, mă teleportează înapoi. Mamă, Barbasane. Iar tai pe ăștia aici dispăreți. Și ce aveam nevoie? Aveam nevoie de niște aur. Să zic, să dau toate ăștia la o parte. Dar unde era aurul ăla? Mai stau să caut aur. Gold. Deci nici nu pe aici. Unde sunteți, mă? După cum vedeți și fața porcelinilor s-a schimbat. O să schimbe și până la urmă să ia și aur, dar nu acum. Ce să găsim și noi unde este care ia aur? Unde poate să fie? Deci, poate nu știți, dar este un porcușor. Hai să-l găsim, porcușorul, pleacă. Dacă noi că facem cu alea. Dacă nu-i porcușorul, o mă de aici. Până unde am încercat? Am încercat aici, pe aici. Nu mai știu, pe ăștia. Deci nu am încercat asta. Nu l-am încercat. Asta ce mai e? Asta e un viermușor, uitați ce vierme, s-a băgat și ăsta acum nou. Deci n-am crezut că... Asta e... pe ăsta oricum îl știam, deci nu e bai. Și ăsta, cred că și pe ăsta îl știam, ok. Dar nici ăsta nu cred că îl știați, e de pe o unghiță, vă suiți pe el, uitați, și mai mare.
O să ies pe o unghiță. Deci vă să ies pe el, are o șapcă. Parcă merge să spun așa, merge. Să pusă, mă. Să pusă, mă. Nu, hai, vine încă. E. Hai. Și te mergi unde vreți. Bă, în partea asta. Uitați. Haida, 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 mai mult, haida. Du-te, nebunule. Na, ia-ți unghița. Să vedem ce mai e pe aici. Sunt lucruri noi pe care încă nu le-am testat nicio. Fox, Creeper, Enderman. Pe asta nu știu, ok. Dă-mi și pe asta, dă-mi și pe asta, dă-mi și pe asta. Dă-mi și pe asta, dă-mi și pe asta. Ar fi acum să-mi pare porcușorul ăla, ar fi chiar. Wow, asta e altă specimen de specie, îmi place și mie peștele ăsta. Ăsta îl știam noi, belea. Hai mă, nu mai pește acum. Delfinul. Moare delfinul. Altul vireme. Beștele știam, nu e chiar ceva wow. Să zic. Zombie horse. Skeleton. Dă pe asta, hai că poate nu știți. Asta nu e, nici pe asta nu vreau. Nici asta că știu. Bă, de aici nu mai trebuie nimic, mă, bă. Că pe ăștia le știți, deci nu cred că nu le știți pe toate. Doar așa s-a băgat acum noi, uitați căluțul ăsta. Băgarul știam. Băgarul ăsta îmi place să știm. Oh. I-am dat una. O pisică, wow. Și pe asta o știam. Ia uite-o, mă, ia uite-o, ia uite-o. Aoleu. Aoleu, bărbasanul meu. Care erau, mă, specimenul ăla care îmi plăcut mie, dar nu mai știu care mai era. Vede, nu știu. Care? Ateul pizza, nu vreau. Ia, dispariți, hai da. Deci, nu s-a băgat cine știe ce soldați noi, ce mecherie. Ok. Unde este, mă? Ia mă, ce s-a mai băgat pe aici. Hai să vă ce s-a băgat așa. După cum vedeți, armura asta de Netherite. Tot așa, tot ce vedeți aici, așa, săbile, tot de Netherite, este ultima, are 8 atac damage, are plus 7 atac damage, e mai bună. Și la topor, după cum vedeți, Netherite plus 7 atac damage față de asta cu 6 atac damage. Cred că și asta are 6 atac damage față de asta cu 5. Da, deci cam asta s-a băgat, nu e chiar wow. Unghița asta care o vedeți, deci nu e nici cine știe ce wow. Ce mai vedeți pe aici? Ăsta, blocul ăsta de Netherite, nu știu cum să prepar, am încercat și eu și ăsta. L-am mai văzut. Luston, deci nu l-am mai văzut de mult. Lemnul ăsta, Grass Pake. Nu, ăsta e Blast, da, ok. Ăsta e iar, s-a mai băgat și ăsta, te că de pe altcineva, Harpy, ok. Aici mai avem niște culori, Netherwart. Și aici Walperwart, deci nu e chiar Crimson Stem. Pe aici să băga lemne de ăștia, știți, în culori albastre, cum e și ușile. Ia, avem ușa de... Ușa asta n-am încercat-o, de Crime Store. Avem ușa asta de Werperdor. Ok, mai s-a băgat ceva nou. Chiar nici eu nu mai știu, nu mai am uitat. Lemnerja nu cred că l-am mai văzut așa, fără... Cum vedeți aici și astea, sunt doar așa închise, nu mai apare. Nu apare și aici normal. Și ăștia eu nu le-am mai văzut nici eu, poate nu am mai vizitat eu, nu știu dacă greșesc, scrieți în comentarii. Și ăsta este un, ce să zic, un tufit, dar nu știu pe ce mergea. Merge și pe aici. Ok, ăsta începe să crească, să face mai mare, abur la ce folosește. Nu prea știu la ce folosește, deci nu. Și uite și asta, liana, alta liana, la din spațiu, ăsta bubuie, mi se pare obsidian sau așa ceva. Iar aici niște nether scarp, niște nether high knot. De ce să ne uităm și pe aici, ăsta îl știm și noi, nu-i problemă. Focul ăsta, salt confire, este albastru față de... Poate vă întrebați care e diferența dintre o tortă de asta și o tortă de asta. Da, știu, aia m-am întrebat și eu prima dată. Care e diferența? Pentru că asta dă mai tare lumina, asta dă mai moare lumina.
cum vedeți să facem așa, asta prinde o parte mai lungă, asta prinde o parte mai scurtă, deci nu e... Dintre focuri n-am observat nicio nimic, ca lanternele ăștia tot la fel sunt o parte mai lungă, una mai scurtă, deci nu prind și nici de lumină multă. Paturile ăștia cred că le știți, nu avem așa ceva, într-un 1.15 nu avem așa ceva, deci nu e chiar wow. Ce să mai băga nou? Hai să ne mai uităm și noi așa. Uite asta, am uitat să vă arăt. Asta e de trata țintă, deci nu cred că știți dacă aveți versiunea asta și lanțul ăsta, chain. Restul nu cred. Ba da, uite și pe aici să băga niște press plate iară și cu asta îmi place foarte, foarte mult. Am arătat și pe aici nu e chiar wow, doar asta s-a băgat, care nu avem în versiunea 1.15. Pe aici ciuper ceva, uite asta care nu avem tot în versiunea 1.15, nici pe asta nu avem. Și să spun așa, știi, uite asta s-a mai băgat acum, nici pe asta nu avem în 1.15. Să spun că s-a mai băgat chiar nimic wow. Asta în versiunea asta. Ștergeți pe asta barbasane. Avem ăsta, gardul ăsta mai așa, tot de netherite. Deci nu cred că s-a băgat și scările, uitați, mai multe modele. Am arătat și lanțul, deci nu cred. E ceva chiar wow. Asta mi-a plăcut, iar Glit Backstone. Am dat aici Poly Backstone, deci nu e chiar wow. Deci nu prea știu ce s-a mai băgat așa, nu prea mai vizitat. Uite, floarea asta îți dă damage dacă e pe Survivor. Da, pe asta mi se pare că e și 1.5 pe spunea. Pe aici, ce să mai zic, să fie altceva, nu cred că e ceva interesant. Săgeți, cred că sunt toate la fel. Forțiuni și ăștia sunt la fel. Ce să mai zic, uite asta să mai băgat iar respawn, deci nu e chiar. CD-ul ăsta nu l-ați mai văzut nici voi, music disc. Ăsta merge la Pigman, adică porcii ăștia care vedeți aici, nu știu cum să le mai zic. Pigmanii ăștia, de înțelegeți. Ăștia dacă le pui muzica, mi se pare că se bat sau nu știu cum era, să vă arăt într-un alt episod. Doar ăștia ăia cu săcure de aur, nu știu, mi se părea ciudat pe ea, nu i-am mai văzut deloc, chiar deloc. Băi, șacalilor, v-am arătat că prin versiunea 1.16 nu e chiar wow. Știți, nu e chiar, ce să zic, wow, și în versiunea 1.16. Hai mai merge la memorie. God, itemele mele, armura! Aoleu, barbasane. Hai să mă ridic, dar nu mai merge. Bă, până acum să mă omoare, ce n-ai? Am protection, ok. Am pierdut itemele. Ba, nu sunt acasă, n-am pierdut niciun item, mă. Sunt în casa mea. Și am armura pe mine întreagă. Deci nu e bai că am pierdut ceva sau ceva. Nu uitați să lăsați și votați de la și de subscribe, că vreți să mai facem episod de multiplayer gaming. Și plus că am uitat, n-am făcut episoade de ăștia cu jocuri. Acolo apar n-am ce mai fi. Nu uitați să dați un de like. Vă cer de subscribe, pa, pa!